Din 1976 datează organizarea celui dintâi festival de comedie sub denumirea Colocviu despre Arta Comediei. Teatrul dramatic Fanny Tardini din Galați a fost primul teatru din țară care a organizat un astfel de festival. El a reprezentat un nou prilej de deschidere și, de ce nu, un start pentru competiția care a făcut în scurt timp ca Galațiul să devină capitala comediei. Tradiția a continuat și după 1990, cu Adrian Lupu, Mihai Mihail, Vlad Vasiliu și Cristi Gheorghe, aflați în ordine cronologică la cârma teatrului de la Mila 80 a Dunării. Festivalul a fost organizat pentru o perioadă de câțiva ani buni în două module. Unul de primăvară și unul de toamnă, primind o nouă denumire, Festingal, Festivalul Internațional de Teatru Galați, comedia în chip și fel. În perioada octombrie-noiembrie, adică 4 octombrie până pe 4 noiembrie, la Galați are loc cea de-a 30-a ediție a Festivalului Național de Comedie. Fiind un moment aniversar și aflându-ne și în anul centenar, conducerea teatrului a decis că anul acesta această ediție cu numărul 30, o sumă rotundă, să fie sărbătorită într-un anume. Astfel propunem pentru ediția de anul acesta, pentru spectatorii gălățeni și nu numai pentru spectatorii gălățeni, și pentru cei din Brăila, din orașele limitrofe, un festival de 32 de zile. Manifestarea a devenit una cu caracter internațional, în principal datorită integrării sale în rețeaua de festivaluri a Institutului Internațional de Teatru Mediteranean. Cu 30 de teatre invitate la Galați, inclusiv toate teatrele naționale din România și teatrele naționale din Chișinău, este vorba de Teatrul Mihai Eminescu și Teatrul Eugen Ionesco. În cadrul galei, Galațiul va prezenta 3 spectacole. Este vorba de Monstrul Nisipurilor, în regia lui Andy Gherghe, de O asemenea iubire, în regia lui Radu Nichifor, și Uluitoarele numere de singurătate, a lui Eduard Gant, ultima noastră premieră, în regia unui tânăr artist, Dragoș Alexandru Mușoiu. O a doua ediție cu numărul 28, cea din 2016 a festivalului, s-a sărbătorit cu emoție, dar și cu imensă responsabilitate. Cei 40 de ani de la lansare, în peisajul manifestărilor de gen din România, a colocviului despre Arta Comediei, azi Festivalul Național de Comedie. Anul acesta, fiind un moment aniversar, am decis să scoatem festivalul de sub imperiul competiției și să sărbătorim printr-o gală. Deci nu vom mai avea juriu. Practic, prezența într-un asemenea eveniment va ține loc de premiu pentru teatrele participante. Și interesul a sporit pentru Gala Națională a Comediei. Pentru evenimentul ajuns la ediția cu numărul 30, ce a devenit o emblemă a orașului, și pentru dorința colectivului de la Fanny Tardini de a menține ștacheta valorilor cât mai sus. N-a fost nici ușor, nici greu, a fost viața adevărată dăruită teatrului. Actuala ediție începe pe 4 octombrie și se încheie o lună mai târziu, pe 4 noiembrie.